Pe 11 martie 2011, la ora 14:46, un cutremur cu magnitudinea 9,0 zguduia nord-estul Japoniei. Seismul, cel mai puternic înregistrat vreodată în istoria țării, a declanșat un tsunami uriaș. În mai puțin de o oră, valuri de peste 40 de metri au lovit coasta Tohoku, smulgând sate și orașe întregi din temelii. În câteva minute, zeci de mii de oameni au fost trași sub ape. Străzi pline de viață au fost transformate în râuri negre, pline de moloz, cadavre și clădiri pulverizate. Peste 18.000 de persoane au fost declarate moarte sau dispărute. Pentru supraviețuitori, tragedia nu s-a oprit odată cu retragerea apei. În liniștea care a urmat, mulți au început să vorbească despre prezențe invizibile, despre voci și umbre ce păreau să fi rămas prinse în ruine. Un nume avea să devină central în aceste relatări: reverendul Taiyo Kaneta, un preot budist din Ishinomaki. Kaneta a fost chemat de localnici nu doar pentru a conduce ritualuri funerare, ci și pentru a alina sufletele neliniștite. La câteva săptămâni după dezastru, în timp ce rostea rugăciuni, Kaneta a avut prima experiență stranie. O femeie din comunitate, pe care o vom numi Ami, a început să se comporte ciudat. Spunea că simte cum trupul ei este invadat de voci, de strigăte, de suferințe care nu îi aparțineau. Într-un moment de transă, glasul ei s-a schimbat. Nu mai vorbea ca ea. "Sunt la fundul oceanului," a murmurat vocea grea, ca și cum venea din adâncuri. "Reverend, sunt viu sau mort?" Kaneta a rămas nemișcat. A înțeles imediat ce se întâmpla. I-a răspuns cu blândețe, dar ferm: "Ai murit. A fost un cutremur. A venit tsunamiul. Nu mai ești printre cei vii." Spiritul, vorbind prin corpul femeii, a tăcut câteva secunde. Apoi un suspin gutural a umplut încăperea. Kaneta a descris senzația ca pe un frig tăios care i-a străbătut pielea, ca și cum oceanul însuși îl învăluise. "Nu pot să plec. Trupul meu e prins în ape. Familia mea nu știe unde sunt." Preotul a început un ritual lung, cu tămâie și sutre budiste, pentru a-i aduce alinare. El spunea că nu era singura voce. După acea întâlnire, prin corpul femeii au vorbit zeci de alte suflete. Copii, mame, bătrâni, toți cereau același lucru: să fie auziți. Reverendul mărturisește în interviuri: "Nu pot spune dacă aceste fenomene sunt reale sau nu, din punct de vedere științific, dar pentru oamenii care le trăiesc, ele sunt reale, și pentru spiritele care încă se agățau de lume, eu trebuia să fiu acolo." Așa a început povestea fantomelor tsunamiului, nu ca un zvon, ci ca o experiență colectivă, documentată, resimțită de sute de oameni din regiune. Și ceea ce s-a întâmplat mai departe a depășit imaginația. După retragerea valurilor, mii de familii s-au întors în ceea ce mai rămăsese din casele lor. Unele erau doar schelete de beton, altele încă mai aveau pereți în picioare, dar atmosfera dinăuntru nu mai era aceeași. Într-o seară, o femeie din Chesenuma povestea că, de fiecare dată când intra în bucătărie, auzea pași pe podeaua umedă, deși era singură. Oalele se clătinau ușor, iar ușa frigiderului se deschidea încet, fără ca nimeni să o atingă. Îi spunea surorii sale: "Nu sunt eu în casă, sunt ei cei pe care apa i-a luat." Un alt bărbat, mutat într-o casă temporară, se trezea noaptea și vedea siluete stând lângă pat. Nu vorbeau, nu se mișcau, doar îl priveau. Spunea că fețele lor erau palide și desfigurate, ca și cum apa încă le-ar fi spălat chipurile. În Ishinomaki, mai multe familii au apelat la preoți budiști și shintoiști pentru a face ritualuri de purificare. Unii au găsit la întoarcere ofrandele pregătite pentru morți, boluri de orez și ceai, răvășite, ca și cum cineva ar fi trecut pe acolo și ar fi mâncat. Un preot își amintește un caz cutremurător. O familie care pierduse 3 copii în tsunami se plângea că, noaptea, păpușile copiilor se mutau singure prin casă. Uneori se așezau în cerc, în mijlocul camerei. Reverendul Kaneta, chemat la fața locului, a simțit imediat o prezență grea.
El a descris senzația ca pe un aer înghețat, imposibil de respirat. A aprins bețișoare parfumate și a început să recite sutrele. În acel moment, femeia casei a început să plângă și să strige: "Sunt aici, îi aud, sunt copiii mei." După ritual, atmosfera s-a mai liniștit, dar familia a continuat să spună că, din când în când, simt miros de sare și apă sărată în camere, deși locuința era departe de mare. Astfel de mărturii s-au răspândit în toată regiunea Tohoku. Nu era vorba doar de ruine bântuite, ci de case în care morții se întorceau, refuzând să accepte că oceanul le luase totul. Pe măsură ce zvonurile despre apariții se răspândeau, tot mai mulți oameni cereau ajutorul preoților. Nu era vorba doar de voci în case sau pasageri dispăruți în taxiuri. Unele suflete păreau să se agațe direct de corpurile celor vii, transformându-i în purtători ai durerii lor. Un caz cutremurător a fost al unei femei care, fără să știe cum, a devenit gazda a zeci de spirite. Trupul ei se răsucea pe podea, glasul îi se schimba de la o clipă la alta, uneori bărbătesc, alteori subțire ca al unui copil. Printre aceste voci a apărut și cea mai sfâșietoare, vocea unei fetițe. Ea plângea și spunea printre suspine: "Țineam mâna fratelui meu, dar am dat drumul, valul l-a luat, e vina mea, unde e mama, unde e mama mea?" În acea clipă, întreaga cameră a încremenit. Martorii povesteau că aerul s-a făcut rece ca gheața, iar mirosul apei sărate a umplut locul. Femeia, posedată de spiritul copilei, se micșorase, își strângea brațele la piept și plângea cu un tremur care nu era al ei. Reverendul Caneta a îngenunchiat lângă ea și a rostit cuvinte liniștitoare: "Nu e vina ta, nu tu ai lăsat mâna. Valul a fost mai puternic decât orice. Mama ta te așteaptă acum într-un loc unde nu mai există frică. Du-te spre ea." Spiritul a continuat să plângă, apoi suspinele au început să se stingă. Când liniștea a revenit, femeia a căzut la pământ, epuizată, cu obrajii scăldați în lacrimi. Preotul avea să spună mai târziu că, prin acest ritual, nu doar un suflet a fost eliberat, ci și comunitatea care asistase. Mulți dintre cei prezenți au izbucnit în plâns. Pentru prima dată, cineva dădea glas durerii colective, vinovăția, pierderea, dorul de cei luați de ape. Astfel de ritualuri au început să fie organizate nu doar pentru persoane, ci și pentru cartiere întregi. În fața ruinelor, în aerul sărat al mării, sute de lumânări ardeau, iar preoții recitau sutrele. Localnicii spuneau că pentru câteva ore simțeau o pace fragilă, dar niciodată deplină. Spiritele reveneau, iar șoaptele lor nu încetau. După ce apele s-au retras, orașele lovite de tsunami au rămas pustii, încremenite între ruine și tăcere. Noaptea însă, această liniște era tulburată de ceva straniu: pași. Localnicii spuneau că atunci când vântul se potolea și nu se auzea decât marea îndepărtată, străzile goale erau brăzdate de ecoul unor pași rapizi, ca și cum zeci de oameni se grăbeau să fugă undeva. Dar când te uitai, nu era nimeni. Un bărbat din Ishinomaki, care rămăsese să păzească un depozit, povestea că în fiecare seară, după miezul nopții, auzea cum pietrișul scârțâie sub tălpi invizibile. Își aprindea lanterna și scana drumul, dar lumina cădea doar pe praful ud și resturi de lemn. Totuși pașii continuau. Uneori se apropiau de el, oprindu-se brusc la câțiva metri distanță, ca și cum cineva nevăzut îl privea. O altă mărturie venea de la o femeie care mergea spre casă pe un drum retras. La o intersecție a simțit cum cineva o atinge ușor pe umăr. Când s-a întors, nu era nimeni. Totuși, aerul era rece, ca și cum o masă de apă ar fi trecut prin trupul ei. Șoferii de taxi erau printre cei mai expuși acestor întâlniri. Mulți povesteau că, în nopțile ploioase, vedeau siluete stând pe marginea drumului, ridicând mâna pentru a fi luate. Când opreau, nu mai era nimeni. În alte cazuri, pasagerii urcau, cereau o destinație, iar la mijlocul drumului dispăreau, lăsând scaunul ud,
ca și cum apa încă se scurgea de pe hainele lor. Un șofer și-a notat chiar în jurnal: am luat o fată tânără. Mi-a spus adresa ei, am condus acolo. Când am ajuns, m-am întors să-i cer plata. Scaunul era gol, dar era ud, ca și cum cineva tocmai ieșise din mare și se așezase acolo. Unii localnici au început să evite anumite drumuri noaptea. Spuneau că umbrele se mișcă de-a lungul zidurilor ruinate, că luminile felinarelor pâlpâie când cineva trece pe dedesubt, doar că acel cineva nu era niciodată vizibil. Reverendul Caneta a explicat că aceste străzi erau locuri unde mulți fugiseră în zadar în ziua dezastrului. Pașii nevăzuți erau ecoul disperărilor, repetat iar și iar, incapabil să dispară. Astfel, drumurile pustii ale Tohoku nu mai erau simple căi de pământ sau asfalt. Ele deveniseră coridoare ale morților, unde trecutul se repeta la nesfârșit și unde cei vii erau martori la o lume suprapusă peste a lor. După tsunami, mii de supraviețuitori au fost mutați în locuințe provizorii, barăci reci din metal și lemn, aliniate ca niște cutii pe terenuri plate. La început, oamenii se bucurau doar că aveau un acoperiș deasupra capului, însă curând au descoperit că aceste așezări erau departe de a fi locuri liniștite. Un bărbat din districtul Onagawa a mărturisit că în fiecare noapte auzea bătăi puternice în pereții subțiri ai barăcii sale. Se ridica, ieșea afară, dar coridorul era pustiu. Am crezut că sunt vecinii mei, dar când am întrebat, au spus că și ei aud același lucru, de parcă cineva umblă printre barăci și bate în uși pe rând. O femeie povestea că de multe ori se trezea cu senzația că cineva se așează lângă ea în pat. Pătura se lăsa ușor, ca și cum o altă greutate ar fi tras-o în jos. Când întindea mâna, nu atingea decât aer rece, dar mirosul sărat al oceanului îi intra în nări, ca și cum marea însăși intrase în cameră. Într-o altă baracă, o familie întreagă spunea că se aud plânsete de copii în toiul nopții, strigăte subțiri, scurte, care se sting brusc, ca și cum ar fi fost înghițite de apă. Când au chemat un preot budist, acesta le-a spus că spiritele celor mici, neînmormântați cu ritualul complet, bântuie încă locurile unde oamenii încearcă să trăiască. Un preot șintoist a descris aceste tabere ca încărcate de fantome, suflete fără casă, care se amestecau cu cei vii. Acolo unde oamenii își construiesc viața din nimic și morții vin după ei, spunea el. Martorii vorbesc și de apariții vizuale, siluete ude care se târau prin coridoarele dintre barăci, oprindu-se în fața ușilor. Uneori apăreau amprente ude pe podea, deși afară nu plouase zile întregi. Pentru supraviețuitori, aceste locuințe provizorii au devenit adevărate camere de ecou ale durerii. Nu erau doar ziduri subțiri de metal, erau cutii în care se adunau suflete, strigăte, amintiri. Oamenii erau forțați să trăiască nu doar cu traumele lor, ci și cu prezența celor pierduți. După dezastru, numărul morților a fost atât de mare încât autoritățile și localnicii nu au avut timp să respecte ritualurile tradiționale. În multe locuri, trupurile au fost adunate și îngropate rapid, unele fără nume, altele fără familie care să aprindă o lumânare sau să rostească o rugăciune. În Ishinomaki, un câmp de sport a fost transformat într-un cimitir provizoriu. Gropi mari, săpate în grabă, adăposteau zeci de sicrie improvizate. În jur, rudele stăteau în șoc, prea împietrite ca să plângă. Dar odată cu trecerea timpului, ceva ciudat a început să se simtă în acel loc. Localnicii povesteau că, la lăsarea serii, dinspre cimitir se auzeau murmure, ca o mulțime care vorbește încet. Unii spuneau că au văzut siluete ridicându-se din pământ, stând nemișcate lângă crucile din lemn. Alții jurau că, atunci când treceau pe lângă câmpul de sport, simțeau cum cineva îi urmărește cu privirea, deși acolo nu era nimeni. Un polițist, care fusese trimis să păzească zona, a relatat că, într-o noapte, a văzut o femeie îmbrăcată într-un kimono ud,
plimbându-se printre morminte. A crezut că e o rudă venită să se roage, dar când s-a apropiat, silueta a dispărut în aer, lăsând în urmă doar mirosul greu de apă sărată și un frig care i-a pătruns în oase. Preoții chemați acolo au început să țină ritualuri de purificare pentru grupuri întregi. Sutrele erau recitate în fața a sute de oameni adunați, cu fotografiile rudelor pierdute în mâini. În timp ce rugăciunile se ridicau, mulți simțeau cum lacrimile le curg singure, fără să se poată opri. Era ca și cum durerile lor, amestecate cu strigătele morților, se topeau în acele incantații. Dar liniștea nu venea întotdeauna. La scurt timp după ritualuri, unii dintre cei care locuiau aproape de cimitire spuneau că aud pași pe pietrișul de lângă gard, bătăi în ferestre și suspine târzii în noapte. Un bătrân a rezumat cel mai bine: "I-am pus în pământ prea repede, morții știu asta, de aceea nu pot pleca." Astfel, cimitirele improvizate au devenit locuri unde nu doar trupurile, ci și sufletele rătăceau, cerând ceea ce tsunamiul le luase: un nume, un adio, o rugăciune. Dintre toate relatările stranii după tsunami, cele mai bine documentate și mai greu de explicat au fost cele ale taximetriștilor. Nu era vorba doar de zvonuri. Șoferii notaseră aceste curse în registre oficiale cu ore, destinații și detalii despre pasageri, chiar dacă la final nimeni nu mai era în mașină. Un șofer din Ishinomaki povestea că într-o seară ploioasă o tânără i-a făcut semn la marginea drumului. Era îmbrăcată în haine ude, cu părul lipit de obraj. Când s-a urcat, a cerut să fie dusă la un cartier din apropiere. Șoferul a condus în liniște, dar când a ajuns la adresă și s-a întors să o anunțe, scaunul din spate era gol. Doar amprente ude pe tapiserie dovedeau că fusese cineva acolo. Un alt taximetrist a relatat că un pasager i-a dat o adresă, dar când au ajuns, zona era complet distrusă. Casele dispăruseră. Nedumerit, s-a întors spre banchetă. Mașina era goală. Cu toate acestea, șoferul a notat cursa în registru conform regulilor companiei. Cea mai tulburătoare mărturie a venit de la un tânăr taximetrist care a luat un băiat de vreo 20 de ani. Acesta i-a cerut să-l ducă într-o zonă de coastă. Șoferul l-a întrebat dacă este sigur, pentru că acolo fusese una dintre cele mai devastate zone. Băiatul a răspuns calm: "Știu, acolo am murit." Când șoferul a virat speriat și a privit în oglinda retrovizoare, nu mai era nimeni. Totuși, scaunul din spate era ud, ca și cum apa abia se scursese de pe hainele tânărului. Aceste povești au devenit atât de numeroase încât o studentă la sociologie a decis să le documenteze. A intervievat peste 100 de șoferi din regiune, iar mulți dintre ei aveau mărturii similare. Unii chiar au arătat registrele de lucru unde erau trecute cursele cu fantome. Interesant este că niciun șofer nu a spus că ar fi fost furios sau speriat de fantome. Dimpotrivă, mulți mărturiseau că au simțit o tristețe imensă și o dorință de a-i ajuta pe acești pasageri rătăciți să ajungă acasă. Pentru câteva minute, taxiul devenea un pod între două lumi, între vii și morți. Localnicii au început să creadă că sufletele își cereau, prin aceste curse, ultima călătorie, ultimul drum spre casele lor dispărute. Șoferii au devenit, fără să vrea, călăuze ale celor care nu găsiseră pacea în ape. Imediat după tsunami, polițiștii și pompierii au fost chemați în cele mai grele misiuni, să caute trupuri. Mii de cadavre au fost recuperate din noroi, din case prăbușite, din pădurile inundate și de pe țărm. Mulți dintre salvatori au recunoscut mai târziu că ceea ce au trăit i-a marcat pe viață, nu doar prin ororile văzute, ci și prin fenomenele inexplicabile care au urmat. Un polițist din Miyagi a relatat că în timp ce patrula într-o zonă devastată, a auzit strigăte de ajutor venind dintr-o casă parțial scufundată în nămol. A intrat în grabă, dar înăuntru nu era nimeni. Când s-a apropiat de o cameră,
A simțit un frig puternic, iar în oglinda spartă de pe perete a văzut pentru o clipă reflexia unei femei care întindea brațele către el. Un alt polițist a povestit că, în timp ce supravegheau un cimitir improvizat, a simțit brusc că cineva îl apucă de gleznă. S-a întors speriat și a văzut o mână udă ieșind din pământul moale, ca și cum cineva ar fi încercat să iasă la suprafață. A sărit înapoi, dar când a privit din nou, pământul era neted, neatins. Pompierii au avut la rândul lor experiențe greu de uitat. Unul dintre ei spunea că, după o zi întreagă de recuperat trupuri dintr-un câmp, s-a întors seara să-și strângă uneltele. Acolo, între ruine, a văzut un copil mic, desculț, care îl privea tăcut. M-am apropiat și am strigat după el, dar copilul s-a topit în aer ca aburul. Alți pompieri au relatat că după misiuni, când dormeau în corturile lor, se trezeau în toiul nopții cu senzația că cineva stă lângă ei. Unii au povestit că au auzit clar șoapte, rugăciuni, plânsete. Era ca și cum morții veneau să ne mulțumească sau să ceară ajutorul nostru, spunea unul dintre veterani. Mulți dintre acești oameni nu s-au considerat niciodată superstițioși, dar după acele zile au recunoscut că tsunamiul nu a ucis doar trupuri, ci a lăsat în urmă o mare de spirite rătăcite și că, indiferent cât de curajoși ar fi fost în fața apei, nimeni nu era pregătit să înfrunte fantomele care au rămas.